Salutare din nou vă spun. Astăzi vă voi arăta gama sol major, notele care intră în această gamă. Sol major. Do major. Do major. Re major. Sol major. Acestea sunt trei note de bază. Dacă doriți dacă de exemplu este o cântare care necesită vreți să o cântați să aibă un sunet mai frumos, sunt note care se adaugă, ca și cum ar fi mi minor, la minor, cam în felul acesta sună. Aceasta este gama sol major. Dacă v-a plăcut acest video, vă rog să vă înscrieți pe canalul meu, să adăugați comentarii. Vă doresc ceau, ceau, pe curând!